Bună ziua și bine v-am găsit! Bine v-am găsit la o nouă rețetă. Pentru astăzi vom face ceva dulce și gustos. Un lava cake, dar un pic diferit cu ciocolată albă. Eu am aici ingredientele pentru porție dublă. La mine se consumă foarte mult, de aceea prefer să fac porție dublă pentru a fi pe săturate. Deci avem următoarele ingrediente. 8 ouă la o porție. Deci eu am 16 ouă la temperatura camerei. 650 de grame de ciocolată albă. 300 de grame de unt. 300 de grame de zahăr. 130 de grame de făină cernută în prealabil. Esență de vanilie. Un vârf de sare. Iar în interiorul fiecărui lava cake vulcan de ciocolată voi adăuga ciocolată neagră pentru a fi un pic mai diferit. Deci să ne apucăm de treabă. Am pus la foc potrivit o cratiță cu apă pe care vom pune o altă cratiță sau bol, eu am o crăticioară în cazul meu, unde vom adăuga. Eu o să mă folosesc de ajutorul mâinilor. Vom adăuga cele 300 de grame de unt la topit. Nu vreau să cadă. Așa. 300 de grame de zahăr. Și cele 650 de grame de ciocolată albă. Eu am folosit ciocolată de menaj, dar vă spun sincer, am mai încercat și cu ciocolată cumpărată, tabletă de ciocolată normală pe care o consumăm în casă. Nu contează prea mult marca, acum depinde de gustul fiecăruia. Eu acum am luat ciocolată de menaj. Deci o să o lăsăm pe abur ca să se topească încet. Amestecăm în ciocolată, unt și zahăr până se topește în totalitate. Cum am spus mai devreme, puteți să faceți din ciocolată neagră, vulcanul de ciocolată, din ciocolată cu lapte, mai nou ciocolata nouă care a ieșit, Ruby, depinde de gustul fiecăruia. Sunt atâtea sortimente de ciocolată în ziua de azi. Încet, încet se topește. Uitați aici. O lăsăm până se topește în totalitate pe aburi. Este adevărat că este un desert foarte apreciat de toată lumea, în special la marile restaurante. Este o delicatesă. Știți cum este? La urma urmei, cui nu-i place ciocolata? Ciocolata cred că este desertul favorit al tuturor, să zic așa, cu puține excepții. Ce frumos se topește. Uitați aici. Între timp, încălzim cuptorul la 200 de grade și sus și jos pentru a-l avea pregătit. Ciocolata noastră s-a topit. Uitați cât de bine arată. S-a topit în totalitate. Acum o turnăm
într-un bol. Adăugăm esența de vanilie, praful de sare, cele 16 ouă pe rând, unul câte unul. Am introdus toate ouăle, le amestecăm bine acum cu telul, puteți să folosiți și mixerul, dar la această rețetă, sincer, prefer telul. Această rețetă o am de la o cunoștință veche care a lucrat la un restaurant foarte cunoscut și am tot practicat-o de nenumărate ori cu fel și fel de ciocolată. Acum introducem făina, amestecăm încet ca să nu murdărim. Bine, nu că nu s-ar spăla pe urmă, dar să menținem locul curat acolo unde muncim. Între timp, lăsați compoziția deoparte pentru 5 minute, iar dumneavoastră vă ocupați de formele în care vom pune lava cake-ul. Formele trebuie unse cu unt de jur împrejur și pe fundul fiecărei forme, bineînțeles, pentru a nu se lipi conținutul. Ok, am terminat cu făina. Arată foarte bine și are un miros foarte plăcut. Ciocolata albă miroase foarte bine, este foarte bună. Cam așa arată compoziția noastră. În caz că vedeți că este, după părerea dumneavoastră, un pic prea moale, puteți adăuga, liniștiți, încă 20 de grame de făină. Acum depinde foarte mult și de ciocolată. Cea de menaj este un pic mai groasă. Este cea indicată pentru prăjituri, pentru deserturi. Tabletele nu au așa mare consistență precum cea de menaj. Acum rămâne la aprecierea fiecăruia. Am terminat. Iar acum, cu ajutorul unui polonic, vom pune în forme. Eu de obicei folosesc forme de silicon, care, uitați, le-am uns cu unt,
de jur împrejur, jos, și cele de unică folosință. Cam așa. Pentru că le-am folosit, le-am scos, ies foarte bine vulcanii din aceste forme și le arunc. Sunt foarte, foarte practice, mă refer. Haideți să dăm drumul la treabă. Adăugăm în fiecare formă, o să mă ajut o lingură, așa, cam 3 sferturi. Nu până sus, pentru că avem nevoie de un pic de spațiu și în al doilea rând o să punem ciocolată la interior. Haideți să vedem acum. Acestea sunt niște forme destul de mari. Le-am luat de curând. Văd că intră un polonic și încă puțin în fiecare formă. În cele de unică folosință pe care obișnuiesc să le folosesc nu intră aceeași cantitate. Nu contează că murdăriți recipientul, pentru că de obicei din formele de silicon și din cele de unică folosință ies foarte ușor. Nu prea ne dau bătăi de cap. Acum să sperăm că nu avem ghinion. Dar eu zic că nu. Vedem. Așa. Ok, am pus în forme, uitați cam așa arată, da? Deci aici, iar acum luăm câte 2 bucățele de ciocolată neagră și cu ajutorul unei lingurițe sau a unui cuțit introducem în fiecare, nu până la fund, pentru a nu se lipi de fund. Și așa procedăm cu toate. Am acoperit ciocolata introdusă în fiecare formă. Cam așa arată lava cake-ul nostru. Iar acum le ducem la cuptor. Eu obișnuiesc să le pun pe grătar, pentru că mi se fac foarte bine. Le aranjez frumos pe grătar, una câte una. Așa. Frumos aranjate, să nu se lipească între ele. Nu punem prea multe, ca să aveți grijă că s-ar putea aceste forme de unică folosință să se mai încline un pic, le mai îndreptați dumneavoastră când le introduceți în cuptor. Uitați aici. Să vedem ce va ieși din aceste bolulețe, să le zic, aceste minunății. Ok. Închidem ușa cuptorului și le lăsăm pentru 10-12 minute la 200 de grade. Iar acesta este rezultatul final. Lava cake-ul nostru este gata. Sper din suflet să-l încercați și dumneavoastră. Sper să vă placă. Aici avem un lava cake servit cu înghețată de vanilie. Foarte, foarte, foarte bun.
Aici avem vulcanul nostru de ciocolată. Dacă v-a plăcut rețeta, abonați-vă la canalul meu de YouTube, dați like la postare. Eu vă mulțumesc cu drag și vă aștept cu alte rețete. Sănătate, numai bine!